Medicii moderni au recunoscut de mult că factorii psihosomatici afectează multe patologii. Psihosomatica este o știință medicală care, în primul rând, demonstrează cum gândurile noastre, modul nostru de a percepe informația atât din interior cât și din exterior, influențează starea sănătății corpului nostru. Cunoașterea modului în care se manifestă ajută la combaterea bolilor mult mai eficient. Cele mai des simptome, de fapt, îmi permit așa să spun, cred că sunt cele mai banale răceli. În primul rând, v-aș îndruma să observați care este primul simptom. Dacă sunteți adesea chinuit de sinuzite, rinite și alte afecțiuni ale nasului și sinusurilor, cauza ar putea fi una de natură psihosomatică. Dacă simțim că ni s-a înfundat nasul, să ne întrebăm ce nu mi-a plăcut mie să miros cu ceva timp înainte. Dacă dimineața m-am sculat cu nasul înfundat, ce nu mi-a plăcut mie seara? Psihosomatica durerii în gât este deseori asociată cu tăcerea unei persoane ca răspuns la anumite resentimente sau emoții nerostite. Durerea de gât presupune un disconfort atunci când noi am dorit ceva să spunem, dar nu ne-am permis. Este o emoție, de fapt, inhibată, pentru că dacă noi încă o spunem, dacă noi exprimăm supărarea, corpul se simte într-o stare mai ușoară. Dacă noi o inhibăm, ea rămâne, cum ar fi ca un nod în gât, de exemplu, da? Și ea ne dă de știre mai apoi. Durerea de urechi poate să apară când am auzit anumite cuvinte sau informații negative. Aceasta este frecvent întâlnită la copiii care sunt expuși conflictelor dintre părinți. Așa zisă obișnuită otită este atunci când eu nu vreau să aud ceva. Fie eu aud părinții mei cum se ceartă și, nu știu, mă revolt, dar îi inhib în mine și nu mă implic, dar sunetul mă deranjează și a doua zi eu pot să am dureri de urechi. Temperatura corpului ridicată este privită ca un răspuns individual al corpului la stresul experimentat. Dacă este primul simptom febra, înseamnă că este o emoție care arde pe interior și cel mai des întâlnită, de fapt, este o sperietură. Adică ne-am speriat de ceva, am inhibat această sperietură și am mers înainte. Dar corpul ce face cu ea? Încearcă să o compenseze. Dacă tu psihic nu ai știut cum să reacționezi, el încearcă să ridice febra pentru că tu îi transmiți o informație că este un pericol. Dacă observați că cei mici se îmbolnăvesc frecvent, ar fi bine să vă întrebați care este mediul în care aceștia cresc și cât de armonioasă este relația dintre părinți. Copiii până în 10-12 ani este conectat practic totalmente cu starea părinților și anume mai mult se presupune și se pune accent pe relația dintre mamă și tată. Atunci când între ei există o tensiune sau este o tensiune de lungă durată sau cineva chiar este într-un proces poate de divorț sau se gândesc la divorț, copilașii aceia vor fi mult mai dispuși să facă anumite răceli sau să fie diferite simptome.